Știai de ăsta, un minor s-a dat drept minoră, s-a întâlnit cu un bătrân și a chemat poliția. Păcat că nu arată conversațiile să vedem exact ce a propus. Și mă îndoiesc că poliția îi face ceva. Dacă pot recupera contul de Facebook la așa... Mă interesează. Îmi zice, justițiarul de drumul taberei. Justițiarul de drumul taberei. Să vedem. Ce ați făcut, mă, justițiarul de drumul taberei? Mor. E un episod, bă. Bă, uite-o ce simpatic a făcut cel la... Bă, ești nebun. Vă salut pe toți! Ați crezut că am mâini, nu? În clipul de astăzi o să vă prezint cum am prins un pedofil. Nu... Cine nu știe, cine apare mai nou, eu înainte vreau să prind copiii care fumează. Dar am să scriu. Să prindă copiii care fumează. Și a zis, nu, hai să prind pedofil, lasă copiii care fumează. What the fuck? Asta n-ai... Stai așa că îmi place șapca lui. Stai așa. Șapca. Dă și caută șapca, Alexandre. Așa. Așa, mă. Gata, bro. Copiii n-au nicio vină și am de ce să fac chestia asta. Așa că am, ca să zic așa, am luat pe calea justițiarului de Berceni și am prins un pedofil. Vorbesc foarte serios ce spun aici. Acest om care l-am găsit pe Facebook, mi-a făcut un cont fals de fată cu poze, bine, poze erau de pe Pinterest, un handicapat de Târgoviște, Ionuț, să zicem, nu se cheamă la fine, a venit din Târgoviște ca să se întâlnească cu o mină. Ăsta e puștiu de m-a contactat taică-su. Stai puțin. Nu doar că a venit, a avut și niște conversații. Da, cred că ăsta e băiatul de m-a contactat taică-su să ne întâlnim, să vorbesc cu el, să mai facă de-astea. Care îl pot incrimina. Ca și cum... Ca să le găsesc. Până ce faci iubire, Mor. la asta, dacă vei face și dragoste, ce vrei tu, iubire? La asta, dar asta e o nimica toată. Peste câteva pagini de conversație, a început. Când poți să te suni să te văd de la camera iubire, îți place de mine, ia zi-mi iubire. Nu mi-ai zis dacă vrei să ne iubim. Băi, Marine, nu fii mă rău, mă. Ce vrei, mă? Iubire. Poze cu el? Sper că nu mă minți, duminică, iubire, să vin degeaba acolo. Dar un sărut pe gură îmi dai și mie, duminică, iubire? Ce ai tu să fac... nu știu, nu mai țin minte, că am dat mai multe pagini. I-a zis... La 18 ani în echipă la noi. Dar mi-a zis, nu știu, vedem. Dar zic, dragă, de ce nu știi? Vedem, bine, dragoste, vrei să facem iubire? Ok? Iubire, zi vrei? Ok? Ne vedem duminica viitoare, iubire, că acum am treabă, dar dacă promiți că îmi dai ceva, vin acum. Ce să-ți dau? Și de aici, toată discuția a devenit un de pedofili. Și acum continuăm discuția. Nu vă supărați că mai înjur așa, dar nu cred că ar trebui astfel de oameni să trăiesc. Eu am filmat asta, filmez după 2 săptămâni pe ce l-am prins.
știu tot ce s-a întâmplat, o să vedeți și materialul care va urma, puteți să stați aici să vedeți un pic context. Ce să-ți dau? Ce ai tu? Să facem dragoste? Nu știu, zi vrei că nu știi, zi vrei, ce nu știi dragoste sau ți-e frică? Am eu grijă să nu fie frică, zi vrei, nu știu. Am mai întrebat o chestie asta mai nesimțit așa, ca să zic așa. Dar duminică facem și noi așa, iubire, nu știu dacă vii duminica asta, dacă îmi dai și mie așa vin vrei. Cred că ați înțeles conversațiile, sunt foarte multe, am 80 de pagini de conversații, nu sunt toate așa, adică sunt și discuții normale. 80 de pagini? Dar sunt și unele și măcar un fel O să din pun ele pe sunt 05. conversații de pedofil. O să vă pun și materialul la dispoziție. Pedofilul Ion. Am fost la secție, veți vedea și material, o să vă spun și după material ceva. Haide. Da, mă, cred că ăsta e de m-a contactat tatălui. Să-l întreb unde e, aici e local, nu știu cum e local. E local, ai bine? Ia, le zici de caz acum? Nu. Căutăm. Da, mă, l-au Nu prins. există cât în zona asta? L-au prins. Ia stai aici. Și are 13 ani. Băi, Da. ucenic Stai să- neucenic nu trebuie să se bage la astfel de lucruri dacă e minor. Nu știu. Stai aici. Merg. E bun. Un pedofil. Au văzut? Unde e, mă, pedofilul? Unde e pedofilul? Local. Pedofil. Cum e la București? Ce faci, Ionel? Ia uite-l. Cum e la București? Cum e la București? Cu Cred că cine l-a ați venit să vă cenzurat dacă întâlniți? e. Nimeni? N-ați venit să vă întâlniți cu nimeni? Știi răspunsul la întrebare. Ați venit să vă întâlniți cu Anastasia? Nu o cunoașteți? Este minora cu care ați vorbit. Trecem așa strada. Dă-i mere verzi. Ionel, ești pasibil de infracțiune, Ionel. Racolarea de minori. Mă, Ionele, Ionele. Ionele, Vorbește mai tare. Ionele, nu mai fi pedofil, Ionele. O să vorbesc cu el, Denisa, îți dai seama. Nu mai fi pedofil. Dar n-am cum să nu fiu mândru. Adică n-am cum să nu fiu mândru. Nu mai bine să stai acasă liniștit? Ei, mai bine. E când să vii să te întâlnești cu o minoră. Dă-mi... Sună, gata. Gata, Sună și la gata, poliție. Ionele, gata. 112, ce urgență aveți? Alo? Bună ziua, vreau să raportez un posibil pedofil. Posibil pedofil? Da, mi-a făcut un cont fals, m-am dat fată de 14 ani și am găsit un individ care a venit de la Târgoviște ce vrea să facă cu o minoră. Mi-e rușine să zic ce vrea să facă omul ăsta. V-a agresat? Nu m-a agresat. Am venit, am vrut să-i spun că nu e ok și a început să plece. Acum mergem după el. Cadreți, vă rog. Am plecat de la parcul liniei
spre plața de mutat. Vorba de Dar Da. n-a apucat să vă agreseze, da? Nu. Deci, spre plața merge. Pe plața am plecat de la parcul liniei, ne-am ajuns Este în mașină, este pe jos. pe jos. Ai un fes gri, îmbrăcat cu o bluză de training de la PSM, de la Nike, o bluză de training neagră, blugi albastru deschis, niște Adidas de alergare negri cu puțin verde. Ce sector este acolo? Ce a fost? Ce sector este acolo? 6. Sunt vreo 3 copii în Mă- total. Ce, mai... Da, e în fața mea. O să vină un echipaj de poliție, ce vârstă ai? 13 ani. Cât ați zis? Ce vârstă ai? 13 ani. 13 ani, bă. Te-a atins? Nu. Te-a lovit, îți umflezi? Nu. Acum a început să traverseze ilegal. Acest individ are o lipsă de training Nike neagră, blugi albaștri. Da. Salut! Da, a făcut exact ce i-am zis că să nu facă, adică să nu pună filmulețul pe YouTube. De asta aș fi vrut să ne vedem ca să-i spui că e periculos ce a făcut, că se pare că de la mine nu prea înțelege. Ne vedem. Rezolvăm. Adidas negru cu verde. Cam ce vârstă are asta? Ce mai fac? Da, e- S-au pe lângă plața. Tatăl m-a contactat. Mi-a confirmat acum că e de băiatul. De față. Acum fuge spre tramvai 41. Și nu știu ce face. Sau nu? E în stația de tramvai de la 41, la tramvaiul 41. Merge pe mijlocul liniei, acum traversează linia de tramvai. Vrea să urce în tramvai, cred. Mai vedeți echipaj? Mergeți să pe el? Nu mai văd. S-a urcat în tramvai. Unde sunteți în acest moment? Nu trebuie să vă țineți după acea persoană. Unde sunteți în acest moment? Acum nu prea mai văd. Dacă e în tramvai 41, care vine dinspre capătul de la stadionul CSA, se duce spre în tramvai. Tu unde ești? Tu unde ești? În tramvai. În tramvai. Unde mă ăsta? Uite, ăsta e, nu? Ăsta e. Ăsta e pedofilul, uite, bluza Nike. Ăsta e. Nu te cred că a fugit. Nu e, mă, nu e ăsta. Lângă voi? Iată-l. Ăsta. Sau toți se îmbracă cu bluze Nike. Ăsta e, bă, hai că sunt bun ce drept. Băi, nu știu eu care e pedofilul. Bulevardul Uverturii. Că l-a furat dacă e, da?
coborâm. Unde e pedofilul? Stai să știu. Ei... Bună ziua, de la secția 20. Vai Lujerului. Ok, hai că venim și noi imediat. Mă putem. Miau. Am... Miau. Miau. Te rog. Miau. Am fost un băiat foarte rău. Miau. făcut un cont fals de Facebook și un om din Târgoviște m-a abordat și am vorbit cu el, m-am dat de față. Am vorbit cu el până când a Spera că tu ai sunat. Oh. vorbit să vină, a venit în București și aici stau și cu tramvai. Vreau să văd când îl prinde. Că știu că l-au prins polițiștii. Hai, oricum, ia, ține, a fost împreună în bloc. A venit. Ce? Aici. Eu te rugăm să nu folosești... Da, știu. Materialul pe care l-ați văzut, Fii mândru cu unii, că eu ți-am zis de cazul drumul taberei. eu când am oprit camera eram lângă mașina de poliție. Acest Ionel, dacă n-ați înțeles, a luat tramvaiul și a plecat cu tramvaiul. Probabil că am mers doar cu tramvaiul, că nu știe Bucureștiul, că e din Târgoviște. Poliția a venit, eu m-am dus la secție, am stat vreo 2 ore jumate cam așa, a fost amprentat, i s-a reținut atunci telefonul, i s-a făcut poze la conversație, a venit de la un domn de la poliție, am uitat de la ce era, agresiuni sexuale, a făcut poze și el la conversațiile mele și ale lui și nu știu, a fost interesant. Din păcate nu mai pot să fac chestia asta. Motivul e că nu mă lasă părinții. În care am prins un pedofil. Până data viitoare, stați departe de prădători. Salutare, oameni frumoși! N-ai mă cum. N-ai mă cum. N-ai cum. Deci eu proud, ești nebun. Spre data viitoare, nu mai e data viitoare. Oh, legendar puștiu. Canalul lui, Justițiarul de drumul taberei. Am intrat acum să... Ia uite-l, uite-l, puștule, ce faci, mă? Zici că ești tu când erai mic foarte tare, chiar că nu mai lasă părinții. Ia zi lui taică-tu să-ți dea numărul, să mă suni, să vorbim. Ce ai, mă? S-a apucat și Montana. Acum ar fi acum următorul clip al lui Montana. Salutare! Am prins pe unul de la Târgoviște. Da, mă, stai să mă sune. Vrei să-ți dau numărul să vorbim? Vezi că are tatăl tău numărul meu. Spune-i să mă sune, să vorbim.